Bună ziua! Bine v-am găsit într-un nou episod. Astăzi o să avem o să mergem la grătar cu prietenașul Codin, cu Șoarecu, cu Monica, cu o grămadă de prieteni. E duminică și vara asta vreau să mănânc numai afară. Trebuie să mă văd să iau Șoarecu, după care trebuie să mă văd cu Codin la Kaufland Barbu Văcărescu să facem cumpărăturile. Să înceapă un nou episod de vlog. Și-mi place când am anturaj așa și mă anturez cu lumea. Stai așa, bună ziua. Mă. Stai mă, că e dimineață, da. Să mă. Bună ziua. Așa. Așa, ce trebuie? Ne-am întâlnit cu Codin. Da, trebuie să vorbim cu oamenii ăștia. Ia uite. Hai să facem cumpărături. Am o listuță pe care a scris nevastă mea. Iată nevastă mea cu mâna ei a scris treaba asta, doar că nu mi-a scris cantități. Eu nu știu ce drag să, adică mă iertați, mă iertați. Pulpe de pui, ciuperci mari. Așa. Ce scrie aici? Porumbel. Porumb în puii mei. Porumb, ok. Cartofi mari. Asta nici nu poți să le potrivești. Porumbel, dar potrivești. Dacă n-ai mâncat porumbel vreodată. Dar se pot ia porumb și porumbel nu se potrivește? Să nu. Se mai mănâncă, dar nu comandăm noi. Uite, bă, de aici avem cu porumbelul tău. Așa, dovlecei, cârnați, smântână. Și bine că l-am pe Codin lângă mine. Că pe mine m-a terorizat șoarecul, eu nu... Noi, bun. Hai să vezi istorici, încete. Nu, hai să ne rămânem la listă, rămânem la listă. Poți să ne concentrăm cu lista. Caută ciuperci mari, eu mă uit după cartofi. Deci, ciupercile mari, eu le știu eu pe care. Vrei să ți le găsesc eu repede? Stai un pic. Da, acum de care șoarci? De astea maro sau de astea mai albi? Mai maro. Maro? Da, astea sunt. Dar cât, cât e din astea? Eu 3. De ce? Că îmi se pare că ajung și nici nu-s prea mult. Ok, bine. Auzi? Astea sunt mai mari, mă? Bă, astea sunt mai mari. Astea sunt mai mari. Și, nu, îți la fel de mari, dar mai mult într-o din asta. De când am mai făcut un vlog din acesta interactiv, domnule? A, de asta așa? Da, frate. Oare? Da, cred că trebuie să iei măcar, practic, unul de persoană, pentru că o să facă la grătar. A, păi da, iau mult porumb. Dar ideea e cum, eu nu știu cum plătim porumbul ăsta, adică cum știe cineva cât costă? Păi trebuie să-l cântărim, bă. Da, bă. Uite aici, mă. Soarci, tu ai cântărit tot ce ai luat? Bă, să fac cumpărăturile și după aia trebuie să le cântărești pe toate. Le pui într-un loc și după aia... Ce vrei? Dacă reușesc să fac punga asta, este da. Ceva extraordinar. Hai, aha. Îmi place foarte mult să filmez eu. Când am mai... Bă, de când n-am mai făcut vlog de asta... Trebuie să faci ca Shelly, un pic activat așa cu asta. Dacă nu uitați, să... nu. Nu, Shelly, bă, frate, el știe. Dacă apăsați butonul de fai verde, are el o vorbă. Poți să trăit un pic? Auzi? Salată verde. Stai, nu vrei să auzi la tot pe acolo. Nu merge cântarul ăsta. Păi ce face? Găsim alt cântar. Aici, uite. Când comand pe la mâncare în asta cu curierul. Așa. Și cum le zic acolo, la alergii, fără ceapă, am alergii, iergulă mor. Dar ala alergii? N-am alergii, dar mi-e okay. Face rău. Dacă o prăjești, dacă astea, n-ai treabă, nu mă deranjează. Deci doar nu-ți place, n-ai alergie reală. Nu, nu. Vorbiți cam mult și nu faceți nimic? Eu aș vrea să spun că ceapa verde așa. Este unul dintre avantajele pe care le ai când ai relație stabilă, slash căsătorit, cum e cazul nostru, că suntem ca și căsătorit. Că poți să mănânci ceapă verde. Cu ce te mai pup? Stai liniștit. Știi? Adică, bă, pe vremuri nu prindeam niciodată. Ce? Nu, că se poate, știi? Tot timpul te gândeai. Bă, stai. Acu ce să? Ce poți? Mult, ceapă, usturoi, mama. Între timp, cumpărăturile se întâmplă, pentru că ești fania cu noi. Da. Nu mă ajutați. Ba da. Eu am alt rol. Da. Dar ce bine mi-am ales acest rol. Salata nu cred că se cântărește. Eu singurul pe care l-am cântărit vreodată a fost bebelușul pe cântar din ăla, știi? A, da? Da. Și câte chile avea? Păi a avut, nu știu, 2-3. Stai, lasă-l pe domnul. Cum are că e la bucată? Nu este mai, e mai greu. Cai una, două. Și mai au una. Și de unde știi că e la bucată? Merg prin credere. Merg. Scrie aici. Salată verde. Bucată. Nu cântăriți? Nu. Scrie nu cântăriți? Nu. Hai să cântărim să fim siguri. Deci, de atent, eu cântăresc asta. Să pungă. Și dai, stai, legume. Păi ești, să stai mai încolo. Bă, nu e salată. Varză albă România, cumva, nu?
Nu, nu, mă, ai varză, asta e salată. Aproape la fel, cât de diferit poate să fie ca preț? Nu, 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 preț. Să rămâna. Nu lucrează aici. Știam că nu lucrați, mă gândeam că ne ajutați într-o chestie. Salata, se cântărește sau se ia la bucată? Păi ar trebui să scrie pe... Așa ar trebui, dar nu scrie. E la bucată, v-am zis. Deci trei bucăți de astea. Și ceapa tot... Ia vezi, scrie ceapa acolo. E ca prazul, hai să luăm praz. Nu mă, nu mă, ești nebun, nu le iasă oamenilor la... Ce să nu le iasă? Când poate să fie diferență între praz și ceapă? Hai nu, să deși ceapă e la legătură. Praz. Bă, tu ai luat dovlecei, vezi că e pe lista aici dovlecei și avem pe lista asta. Bă, dar nu o să aici. Pe lista aia. Ardei roșu. Gata, mă. Yay! Nici porumbul nu e aici. Păi da, e la legumă? Cred că e la bucată. Hai, eu aș zice să luăm topinambură ăsta. Bă, bă, e la bucată, bă. E la bucată. Nimic, nu știți. Nimic. Dar dovlecii ați luat ca e pe listă. Mai nebunit, iau imediat. Atenție, se ia dovlecelul. Dovlecelul există pe acea listă în calculator. Dovlecelul nu este la bucată. Dovlecelul se pune într-o pungă și se cântărește și se există acolo, se dă bon, pentru că am văzut. Suntem pregătiți. Dovlecelul din ăsta sau din ăsta? Hai să-mi... Futurați două tipuri de dovlecei, sigur ăla pe care să vrem să-l luăm, nu-i pe lista aia, acolo, da, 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 să-mi bag. Bă, dovlecelul era pe listă, nu mă nebune. Da, bă, era pe listă, dar gen nu-i la bucată, nu-l mai cântărim, îl luăm la... E ca porumbul. Dacă era porumbul, nu mai era pe lista aia. Era... E în calculator acolo. Sunt foarte fericit că avem unul în calculator. Știu eu exact că e în calculator ăsta. E în calculator. Știu eu. E un cântar, bă, nu-i calculator ăla. Cântar, da. Am înțeles. Calculatorul cântarului. Este dovlecelul. Singura problemă că nu știu care dintre ei și noi sigur o să luăm pe celălalt și ăsta nu o să fie, dar îl plătim pe ăla care e în calculator. Asta e. Fiate, fiate, fiate. Bum. Și dovlecei. Bum. Și bum, bum. Gata, ați înțeles? Bum, bum. Luăm un pepen. Da. Haide. Nu, nimic din ce nu-i pe listă, nu. Bine, la final luăm chestii care nu sunt pe listă. Înainte când stăteam la casă, făceam foarte multe grătare. Adevărul că mâncarea intră mult, mult mai bine dacă mănânci afară. Dar intră mai bine, stai liniștit afară și... Eu urăsc că ne-a trimis să facem cumpărături, să ne și filmăm în calvarul ăsta, în timp ce toată lumea știe că Kaufland livrează. Hai să luăm baghete. Mama, ați ajuns pe zona mea pe carbohidrat să-mi bag picioarele aici, e groat. Fai cum miroase aici. Asta. Fai cum miroase aici. Baghetă proaspătă și covrigi. Covrigi. Ce? Pentru ce vrei covrigi? Să fie ce? Cine n-o să mănce covrigi? Păi, dar de ce? Măi, suntem la un grătar. Și ce dacă? Nu covrigi? Păi cum? Câte covrigi de asta iau? Care-s cu usturoi? Alea ce? Cu sus, tăiate. Astea. Aoleu. Luăm una? Una? Două. Nu să mâncăm. Deci luăm două baghete mari, ca astea sunt cele mai clasic. Ia-le cu mâna, dă-mi domnule, iartă-mă cu ea. Bă, cât de corect e, cum e aia cu cleștele ăla. Da mă, păi normal. Păi da, nu? Poți să iau așa, ca o gheară extractoare? Nu. Nu-i frumos, bă. Dacă oamenii au pus acolo clește. Și pentru spic special. Da. Ștefan, care își dorește... Această pâine cu usturoi. Din bucuriile de a avea prietene de mult timp. Vezi? De a fi fidel. Și de că eu nu mănânc ceapă. O mie de ori că vreau covrig. Uite, uite, aici. Aici. Nu, nu. Ba da, ăia cu semințe, bravo. Bravo, bravo. Bravo. Ăia, Dumnezeu, pe pământ. De ce luăm covrig că mâncăm afară și... Mâncăm în drum spre. Bravo, tu bravo. În orice situațiune, dacă nu știi covrigi pe masă, da, să mănâncă. Da. Asta cu covrigii, oricât de rău ar fi, oricât de criză ar fi, oricât de rău ai fi, tot ai bani să mănânci doi covrigi. Eu în ultima săptămână am avut vreo 3 zile care am mâncat doar covrigi și nu mi-a mai fost foame. Adică, mă rog, am și uitat să mănânc și dar mi-o țină de foame covrigii. Ia uite cum mi s-a sferit. La vitamine erai fier să filmezi, la proteine și la carbohidrați, unde înțelegi burța aia mare. Hai să luăm din astea. Ce? Mamă, dar cum sunt astea, bossul? Bine, ia. Bă, cârnați, eu nu știu deloc cu cârnați. Eu îmi doresc foarte tare vită cu oaie, sunt super bun. Să trăiți, să trăiți. De la domnul ăsta v-ați luat, uite panara mea, mă. De ce asta a zis? Așa, o zis? Da, da. Uite panara mea? Da, da. Stai seama, pe aici asta. Și după aia a zis și oarecele. Adică știa cumva, nu că știa de dânsa că e, dar mă refer că știa cine suntem, dar totuși ne-a considerat. Ceea ce pe mine și pe tine, na, da? Doamna săracă nevinovată.
Da. Sunt cârnați de porc normal și sunt și unii picanți, nu picanți. Deci dacă nu vezi, dacă nu vezi cârnații jos, exact poziția asta în care sunteți, zici că vă uitați la bijuterii. Da. Deci fii atent, Spicar vrea să ți ia ăla. Asta da. Îmi place că e mare. Te-ar cere, da, te-ar cere cu, te-ar cere, place mare. Îți place mare. La diamante, nu la altceva, nu vă gândiți. 20 de cărnați, e mult? E mult? Păi depinde cât îți de subțirei. De subțirei de aia zic. Bine, hai, ia! Ba da, 20, să fie. Să fie, că mai mănâncă. Da, și ori pe casă, doamnele, că tare mai dau pe la oameni. Auzi, nu vrei să mă duc să fac, să iau eu? Nu mă duc. Că nu mă. Eu. Mă încurc, sigur. La raionul care îmi place foarte mult, în primul rând îmi place gustul și al doilea rând îmi place că cântarul cu calculatorul folosește doamne. Și nu greșim nimic, adică nu punem alea invers. Nu ai calcul. Alea, domne, merge, Pasternak. Jur că o credem stare să și negociezi aici. Puneți-ne aia mai jos, cu tare. Mă rog, e frumos, dacă ceva, cu tare. Da, ce sunt? Nu doar să unde e caserola? E departe, doamnă? Ei, nu e departe. Codin. Spatele nostru, vă mulțumim frumos. Revin dacă ne schimbăm. Alegi caserola. Eram acolo cu doamna aia, scăpam repede. Vezi? Când, când ai găsit calculatorul cu grâ... Deci nu avem porc și vită, avem oaie și vită. Stai că, cred că știi că avem întârziere. În timp ce Codin cu Soare că o să chinui să aleagă oaia sau vita, eu stau și mă uit. Porcul știa unde e. Înțelegi? Uite, acolo nu cred că au pulbe, trebuie să luăm de aici. Adică din partea asta. Ui! Da. Ciocanele cum ar veni, să aibă ciocanul. Da. Ce-am o poză cu voi? Hai, o strei. Hai, mă buci. Hai la poză. Și eu. Și eu. Vezi, bobă. Codini, mă rând. Codini mic. E tare cu puiul ăla în spate. Mamă, da, cum ne-am întors. Mulțumim, papa. Mulțumim, papa. La prânz de unul. Astăzi. Cum ți-a zis? Codin e mărunt. Păi m-am ajutat special în spatele lui Fisa și nu mă vedeam, efectiv. Eram cât Fisa. Creveți. Să luăm la mișto niște calamari, să-i aruncăm așa pe grătar. Bă, dar ce mi-e foame, bă, nu mai pot. Asta vreau să iau mai mult să râdem cu ei. Să râdem cu calamari. Mai iau o bucată. Ce să râdem de calamari? A, nu de calamari. Cu calamari, nu-i funny. A, înțeleg, ba, la mișto. Hai, la mișto. Asta e variantă de smântână proaspătă, dar e smântână grasă. Iau din asta să... Cum e făcută? E proaspătă, dar e smântână grasă. Sau să iau din aia la porcănel gen, să vedeți să luăm smântână. Mai puțină grăsime. Nu știți sau... Îți place șoarcii cu noi la cumpărături? Yes, e mult mai fun. E mai fun? Da. Asta e aia, că prea ca la țară. Prea bun, prea ca la țară. Bravo. Vă ofer de asta, doamnă, că aveți față. Haideți. Mergem la casă. Cumpărăturile s-au efectuat. Mergem la casă, plătim și după asta mergem și așteptăm. până să gătesc toate astea, aleu, dar ce mi-e foame să mă rog. Aș mânca de pe jos. Deci eu nu merg să-mi știți că ne singur produsele, că aici rămânem până la noapte. Bă, el abia o... Bă, deci... Până la noaptea rămânem aici. Șoarce, noi aveam cântărit da. Trei păstârnași. Și sigur am greșit ceva. Trebuie să mergem la o doamnă care să ne explice da. Cum am greșit și să pentru numărăm că, porumbul și pentru că ne știe de pe internet să zică vă ajut să nu rămâneți aici. Asta ne da. Trebuie nou. Un om, nu? Ne trebuie un om care e amabil cu noi da, și da. Care să nu ne lase exact. Aici. Haideți. Hai. Te rog eu, am ajuns la momentul... Da. Cu care Codin e obișnuit? Eu am vândut aici, n-am pus pe partea asta. Toți am vândut aici. Și n-am pus pe alea, să vedem dacă ne acceptă păstrăna. Nu știu ce să mai iau. Dovlecei. Dovlecei, merg la el. Și aici aveți baghete cu usturoi. Cu usturoi. Dovlecei, da. Dar ăia să nu mai ajută. Pentru o sumă modică, să știți că Codin mănâncă smântână în fiecare zi. Pentru o sumă modică mănânc cartofi negătiți, ești de bun, adică cum? Ia uite pe Soare ce vân are. Gata. Nu uitați, stai, stai, nu uitați că la coafă găsiți cutia de fericire. Cutia de fericire, banca pentru alimente, puteți dona alimente aici, nu uitați. Da, da. Ne revedem în cât ai zice... Crevete! Ia uite. Frumos.
Grătar produs de omul. E produs de el, efectiv. Ideea lui, bună lui. Șef Scărlătescu. Yeah. Ah, ce drăguț. Părem foarte profesioniști, dar bine, suntem pe lângă. Avem niște oameni care știu ăsta să aprindă, ăla să gătească. Noi, prin la cumpărături, am fost rău. Ai pus gard ăsta, bă. Ce? Ai pus gard ăsta. Da, să nu cadă copiii. Da. Ia uite masa noastră. Acum o face fratele tău cu băutor, cu tot ce trebuie. Ia uite pisica, bă. Pisi, ce faci, dragă? Dacă ți-ai? Nu mai am, dar trebuie să-mi iau. Aoleu, dar ce sfârâială. Știi cum e vorba aia, bă? Ce mare sfârâială, mă? Avea un buton așa aici, dar nu era foarte clar. E very hot, măi. E very hot. Nu ne faci nouă salata? Ba da. Hai te rog. Hai te rog. Foarte combinație nu-i să stai acolo că te sparge. Codin a dispărut. O fugit nea Codin, când vine o bună parte din mamă. Iu. Hai mai. Chiar mă întrebam unde ești. Le undeve paște de pa, parce qu'il y a Julien qui achete de pa. Et maintenant, speak, on a trop de pa. Qu'est-ce que scuze-mă. Pâine, mă, avem prea multă pâine. Hai că s-a dat drumul la treabă. De ce mă întrebi? Mamă, da, ce, de când am mai filmează. Toată lumea filmează pe toate părțile. Mamă. Cineva și gătește, cineva muncește. În mod normal, la grătare, unde am mai fost eu, până era grătarul gata, n-apucam să ne plictisim. Cum adică n-apucam să ne plictisim și acum v-ați plictisit sau ce? Un pic. Un pic. Am pe. Pourquoi? Parce că... Eu, dințeles, înțeleg, duc, înțeleg tot, dar nu mai știu să vorbesc în franceză. Că ăștia bogați așa vorbesc în franceză, în franța. Cum te chema pe tine la ora de franceză? Eu mă apel Cristina. A, Cristina nu, noi aveam nume, pe mine mă chema Filip. Ne dădeam nume de francezi, mă. Nu, eram eu mă apel Cristina. Da, când eram, când făceam orele Cristina, de franceză la școală. Cristina. Când dar de fapt știți. Je m'appel Filip. Ne punea să scriem pe o foaie și foaia o puneam pe masă. Și eram Filip. Codin? Da. Pe tine la ora de franceză, cum te chema? Treci la ora. Nu, bă, nu, nu, numele tău. Numele tău. Codin? Nu, mă. Codin? Nu, mă, pe mine mă chema Filip. Să mă văd, bă, băule, ți-ți dădea al nume, da. Da. Dar de ce, cum? Pe unul chema François? Nu există asta. Cum la nu? La noi era Bogdan, Codin, toate astea. Codin? Codin. Codin? Păi da, dar nu-i nume franțuzesc. Păi și cum, dar stai mă puțin, tu când înveți engleza te chema John, Mike? Păi nu, dar în franceză așa făcea profesorii și mă gândeam că e ceva universal. Era o doamnă. Era o doamnă care... era... Dar cum o zice el, cum te chema? Codin? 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 Câți vezi, monsieur Stefan? Câți ani de franceză ai făcut? Toți. Câți am, dar pe pământ, nu știu, rabană, nu glumesc. Vorbește asta în franceză. Vorbești mai bine franceză sau engleză? Cred că egal, cred că egal. Cred că chiar un pic mai mult știu cuvinte în engleză, cred. Da. Dar așa, fluent, văd că vorbești franceză? Dar nu fluent, accentul e mai bun în franceză, am un accent mai bun în franceză. A. Decât cel din engleză. Avem și sălățica. Avem o gata. Salată. Bine, ne-am dat seama, e prima salată, pentru că tu nu poți să o mănânci, da. Dar pentru că vara asta este fresh. E fresh pentru noi momentan, o să fii și pentru tine. Noi împreună am făcut această salată, dar am uitat de spic, ne-a durut un cur pe amândoi. Și pe mine și pe nevasta. Nu era mai bună scuza să a făcut-o nevastă mea și că am uitat să-i zicem. Mă să fac și o salată pentru tine. Te rog, du-te. Codin. Codin. C'est moi. Hai să facem un pic de ordine, vă rog. No, așa așa verci. Da. Fă-mi... Vă plac. Vara asta suntem fresh. Avem deja o salată făcută. Dar este cu ceapă și pentru că tu... Eu ce? Tu cu ceapa nu prea ești prieten. Ce faci? O să-l mănânci? O să bagi și o să-l mănânci? Da. Damn it. Very
guduri. Aia nu e degeaba, dar eu mă întâlnă. Te pricepi? Mă pricep, nu? Văd cum faci lucrurile. Deci gătai ceapă acum. Da. Nu? Da. Aștept masa. Mulțumesc, cu șoarece. Da. Voi sta liniștit. Când apare filmul? Miami Beach? Da. Eu sper că anul ăsta. Eu zic anul ăsta, la final. Da? Iar final de poate început de iar. Ah, ok. Bine, asta dacă nu mai începe vreun război sau o istorie din aia. Că e posibil. Primul meu film din viața mea l-am lansat o zi înainte de colectiv. Și păi a venit colectivul și toată lumea se ruga de oameni ce nu cumva să mergeți la film sau la discotecă sau undeva. Să stați în casă, să comemorați morții. Asta a fost primul meu film. Se numește București Non-Stop. E pe YouTube, gratis, că nu mi l-a luat nimeni niciodată, că e blestemat de colectiv. Al doilea meu film mare, București, ăsta București, Miami Beach. Toate au numele de orașe. Și taie în oameni. Miami Beach, bun. Și a început războiul? Nu războiul. Pandemia. Și acum începe războiul, de fapt. Și acum începe războiul al treilea mondial, când lansăm Miami Beach 2. E ca să nu vă facem poftă foarte mare. Because we have everything fresh here. Yes. Ne apucăm să mâncăm și ne auzim mai leac, mai încolo, după ce mâncăm. Olea. După ce te înghiftuiți. Cam asta au rămas. Where are you going? Cam asta. Te rog. Te rog ce? Lăsă-mă puțin. Păsați butonul, cum zice, cum zic, băi? Subscribe, like, comentariu, plăcut, share. Cum zic, ce bă, Shelly? Dacă v-a plăcut, apăsați butonul, nu uitați să... Hai puiu, subscribe și toate alea. Papa! Papa! Ai auzit, papa! Bye!